Hello, Romanian enthusiasts! Welcome to the episode where we cover how other languages influenced Romanian. And more importantly, what that means for this day and age. So, after telling you a little bit about my own biases and the research available, I will go through this pie chart and try to explore the context of how each language played or still plays a role in the modern Romanian. Then I will talk a teeny tiny bit about the technicalities of what languages influenced what in Romanian. So things like grammar or sentence structure. So that at the end, we can all be mesmerized by some examples. I will use an upper B1 Romanian because of the technical things involved, and you will have subtitles. We have live streams and language calls every single week starting this one, covering news and current affairs in Romania, question and answer sessions, speaking group activities, and even group classes. So check Discord for more details. Off we go! Înainte să vorbim despre acest subiect ciudat, ar trebui să cunoaștem câteva lucruri despre ceea ce vorbim. Ca să nu ne trezim că după ce vedem acest video, vom crede că în Transilvania se folosesc peste tot cuvinte din maghiară sau că în Moldova se articulează mai des decât în celelalte regiuni. Ei bine, de asta am și spus că e ciudată această temă. Pentru că nu poți să te gândești la 100% acuratețe în ceea ce privește datele. Pentru că, da, sunt 3 zone destul de diferite lingvistic, dar intern, în cele 3 zone, există și diferențe mari în materie de tendințe, preferințe, educație, acces la informații, influențe străine și așa mai departe. Și de asta unele cuvinte sunt mai folosite decât altele. Și gramatica e puțin mai diferită, așa cum am văzut în videoul despre accente. Mai mult, chiar și în ziua de azi, limba română se schimbă cu noi cuvinte adăugate în dom în fiecare an. De aceea, în literatura de specialitate există procentaje diferite. Pe lângă asta, mai sunt și eu, care da, am văzut mare parte din țara mea și am ascultat o mulțime de oameni vorbind cu accente și vocabular diferit. Dar nu am cum să știu totul, așa că nu luați tot ce spun ca general valabil. Și de acum încolo folosiți-vă gândirea critică pentru a observa contextul în care vă aflați sau în care se folosește un anumit cuvânt sau o anumită frază. Nu uitați să lăsați un like la acest video și un subscribe pentru Romanian Academy, ca să afle și alți entuziaști de limbă română despre acest canal. În această parte vom începe de la începuturi, iar apoi vom avansa către ziua de azi, vorbind despre marile influențe pe care le-au avut celelalte limbi asupra limbii române. În primul rând, trebuie să ne întoarcem acum vreo 2000 de ani, când dacii încă se băteau cu romanii. După cum știți, sau nu, ei au pierdut. Au ajuns provincie autonomă, dar dependentă de Imperiul Roman. Și limba oficială a devenit latina. Având în vedere faptul că Dacia era provincie autonomă, latina nu a fost neapărat forțată să fie vorbită. Așa că din daca existentă și latina cea nouă s-a creat o latină vulgară, adică o latină vorbită. Un fel de slang din ziua de azi. Și mai e o bună bucată de latină savantă, adică vocabular specific pentru domenii științifice. Cum am spus, diferite surse spun diferite lucruri. Deci, în funcție de unde te uiți, acest substrat latin este între 60 și 72%. Daca, din păcate, nu a fost studiată suficient la vremea ei. Iar până la un studiu elocvent, putem să vorbim doar despre legăturile limbii dacice, care este de origine tracă, cu albaneza și cu cadrul natural. Din nou, în funcție de sursă, există între 2 și 300 de cuvinte cu origine dacă. Apoi, după retragerea aureliană, până prin
1859, limba română a fost ca secțiunea de recenzii de pe Google Maps. Unele popoare au scris mai mult, altele mai puțin. În această perioadă, cea mai semnificativă influență o au slava veche și limbile slavice, precum bulgara, poloneza, rusa sau sârbo-croata. Între secolele 6 și 13, popoarele slave au influențat direct România și româna, pentru că în această perioadă nu doar că nu exista un stat românesc, dar teritoriul României era un fel de aeroport pentru zboruri low cost. Toți veneau, stăteau un pic, luau un suc pe care nu voiau neapărat să-l plătească, poate mai mult, iar apoi plecau fără să tragă apa la toaletă. Undeva între 9 și 14% din limba română este slavică. Ce mai este important de menționat este că influența slavică nu s-a oprit în secolul XIII, ci a continuat mult după din cauza vasalității constante a statelor românești. Cea mai influențată slavic regiune este probabil Moldova. Alte limbi care au influențat până în 1859 româna sunt turca, pe care îi spune că a influențat Valahia, dar nu și restul țării. Și da, Valahia a fost cel mai mult timp sub influență otomană, dar capitala României e în Valahia, deci acolo se decide româna literară. În română sunt aproximativ 1200 de cuvinte cu origine turcă, deci cam 0,8% din vocabular. Apoi, ungara a influențat în Transilvania, nu? Da, capitala României nu a fost niciodată acolo, dar românilor le-au plăcut unele cuvinte ungurești. Și așa au ajuns la vreo 1,4-1,5% din vocabular. Greaca este și ea reprezentată în română, poate chiar dinainte de daci. Vezi porturile grecești de la Marea Neagră. Deci avem și undeva la 1,7% din greacă. Mutându-ne după 1859 și până în 1989, a fost și pentru prima dată când a existat conceptul de România în mod oficial. Cele mai importante influențe sunt cam două. Cea germanică, care a avut impact în mod special în Transilvania, chiar dinainte de 1859, prin Imperiul Austro-Ungar, dar și prin Yiddish, care e 80% germanică și despre care nimeni în România nu vorbește. În română sunt cam 2,5% cuvinte cu origine germanică și apoi cea franceză, în special în perioada interbelică. Atunci când Franța și franceza erau cum e acum engleza, doar că atunci franceza aducea cu ea și un stil. Românii erau îndrăgostiți, și mulți încă sunt, de ceea ce însemna francofonia, dar în special în clasele înalte, unde termenele franțuzești le-au înlocuit pe cele slavice. Dar franceza nu e latină? Da, dar și franceza a evoluat între timp ca limbă. Și da, este greu să spui exact cât la sută din vocabular e francez și cât este latin, trecut prin Franța și readaptat în secolele 19 și 20. Și bineînțeles nu putem să uităm de engleză, care după 1989 continuă să influențeze limba română, de unde se importă cele mai multe cuvinte și astăzi. De aceea, procentul nu se poate ști exact. Ok, bun. Am reușit să terminăm cu vocabularul. Aia a fost partea mai complicată. De ce? Pentru că gramatica chiar e ușor de explicat. În română, majoritatea gramaticii e din latină. Avem cazuri, sunt doar 5. Dar da, îmi pare rău. Avem și 3 genuri. Astea sunt mai ușoare. Avem timpuri verbale, asemănătoare cu cele din latină. Apoi avem 4 moduri personale. Indicativ, conjunctiv, condițional optativ și imperativ. Și 4 nepersonale. Gerundiu, participiu, supin și infinitiv. Din slavă folosim declinarea articolului cu articolul hotărât la final, dar și în mare măsură sintaxa propoziției, care uneori pare aleatorie. Ei bine, noi o vedem ca foarte flexibilă. Acestea ar fi cele mai importante aspecte.
Lucruri ca varietatea de pronume sau de expresii sunt, în opinia mea, doar efectele mai multor factori deja menționați. Și mai e ceva foarte ciudat. Există un mod despre care nu am vorbit până acum, nici măcar în videoclipul despre moduri. Motivul e pentru că nu prea îl învățăm în școală, dar voi face un video despre el pentru că e chiar ca un extraterestru și se numește modul prezumtiv. Spuneți-mi în comentarii dacă vă interesează. Și am ajuns la partea cea mai interesantă, poate, exemple și etimologie. Pentru fiecare influență de vocabular voi da cuvântul din română din ziua de azi. Sunteți pregătiți? Haide, începând de la început. Din păcate nu putem vorbi de origine 100% dacă, dar voi menționa câteva lucruri care se cred a fi de atunci. Balaur, șopârlă, gard, viezure. Apoi din latină avem prea multe, dar voi da vreo 2 exemple. Părți ale corpului, cap, ochi, barbă, cele mai importante verbe, a fi, a avea, a lucra, cuvinte despre aspecte esențiale ale vieții, viață, moarte, om, animale, pui, albină, urs. Mergem la slavă acum cu nume de alimente. Castravete, oțet, slănină, denumiri din natură, vreme, zăpadă, izvor, cuvinte din limbajul de zi cu zi, ceas, bogat, bolnav. Din turcă avem cafea, tutun, cearșaf, baclava, bacșiș. Din maghiară, oraș, gând, viclean. Din greacă, mâine, vopsea, a folosi, spital, zahăr. Mai recent ajungem din nou la franceză și germană, persoană, facil, dificil și blitz, cartof, rucsac. Ca din engleză să avem sandwich, fotbal, computer. Gata cu româna pe azi. As you might have noticed, I did not talk about sounds. That is because I believe sounds are an interesting topic on their own that we will cover in Season 1, Pronunciation, and future cultural videos. Let me know if you are interested in that. In the meanwhile, don't forget to check out Patreon for learning material and Discord to be updated with our activity, as well as the question about this video coming tomorrow. Finally, comment down below any thoughts you might have or questions. Thank you all for watching this, and until the next one, la revedere!